Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre manipulare. Pentru că foarte mulți oameni în traseul lor spiritual, o să mă întrebați care este legătura cu spiritualitatea, foarte mulți oameni pe traseul lor spiritual trec mai întâi prin această izbire de zidul dur al teoriei conspirațiilor, al năruirii realității așa cum o știau ei, al prăbușirii tuturor valorilor, toate lucrurile pe care ei le știau că sunt structuri solide pe care se pot baza, încep să se prăbușească. Lucrurile nu mai stau deloc așa cum își doreau ei să fie. Așa că se produce această destabilizare a minții, destabilizare a imaginii pe care ne-am creat-o sau am proiectat-o noi despre această lume și toată această mascaradă se transformă într-un circ, într-un bâlci mizer în care ne-am rătăcit fiind îmbătați de propria noastră minte. Și pentru că este un pas important, am considerat necesar să vorbim puțin despre manipulare sau felul în care percepem noi manipularea, ce este ea de fapt. Bineînțeles, haideți să începem cu definiția manipulării, așa cum apare ea în Dex, da? Manipularea, spune Dexul, este influențarea opiniei publice printr-un ansamblu de mijloace, presă, radio, etc., prin care, fără a se apela la constrângeri, se impun acesteia anumite comportamente. Haideți să mergem mai departe. Am săpat un picuț și în definiția manipulării psihologice, da? Pentru că manipularea cea mai aspră este cea psihologică. Manipularea psihologică este un tip de influență socială care urmărește schimbarea percepției sau comportamentul celorlalți cu ajutorul unor tactici ascunse, amăgitoare sau chiar abuzive. Deja ding-ding, unii dintre voi, cei care mă urmăriți așa cu un ochi circumspect, spuneți: aha, la mia, dar tu nu încerci să ne schimbi percepția? Nu încerci oare tu să ne manipulezi? Bineînțeles, dar eu vă spun când încerc să vă schimb percepția, adică nu este sub nicio formă o tactică ascunsă, amăgitoare sau abuzivă. Dacă în urma lucrurilor pe care eu le comunic despre schimbarea percepției ajungeți să vă faceți vouă însă vă rău, sau dacă le faceți rău celorlalți, atunci da, probabil că mijloacele mele sunt greșite. Pentru că manipulatorul își urmărește doar propriile interese, deseori, în detrimentul altora, aceste metode pot fi considerate exploatatoare, imorale și înșelătoare. Și totodată, în acest articol despre manipularea psihologică am găsit câteva cerințe, se pare, pentru ca manipularea să aibă succes. Și mi s-a părut foarte interesant de notat, așa că vi le voi spune și pe acestea. Care sunt cerințele pentru ca o manipulare să fie eficientă 100%, să aibă un impact? 1. Manipulatorul își ascunde intențiile, deci intențiile sale sunt ascunse, da? Nu vă pune o imagine în față, vă exploatează un pic percepția și apoi nu vă mai spune nimic, ci dacă ar fi un om cinstit, v-ar explica și care a fost miza din spatele acelui joc de percepție, da? 2. Manipulatorul cunoaște vulnerabilitățile psihologice ale victimei, talent pe care îl posedă diavolul, așa cum este specificat în Coran, este maestrul păpușar, este cel care știe foarte bine care sunt dorințele și nevoile omului, astfel încât să-l manipuleze și să-l tragă cu morcovul înainte spre a face lucruri reprobabile. Da? Așa că acestea abordează tacticile aferente, tacticile potrivite. Da? Dacă cunoști slăbiciunea celuilalt, atunci poți să îl manipulezi. Dacă nu le cunoști, degeaba. Da? Și al treilea pas pentru ca manipularea să fie de succes este ca manipulatorul să aibă o cruzime suficient de mare încât să nu dea înapoi, să nu se dea înapoi de la vătămarea victimei. Iar aici înseamnă că practic nu aveți absolut niciun pic de empatie sau niciun pic de conexiune morală sau spirituală la celălalt. Sunteți complet absorbiți de ego-ul vostru, de dorința voastră de a vă atinge propriul scop, da? Am stat eu și m-am gândit și am zis, haide să le dau oamenilor și câteva exemple de manipulare ca să detaliez în măreția ego-ului meu cât sunt eu de inteligentă. Și veți vedea care este sorgintea acestei inteligențe și foarte mulți dintre voi, dintre cei care recunoașteți foarte repede semnele manipulării, veți avea ceva de învățat din acest calup. Care sunt exemple de manipulare clasice pe care le puteți percepe în lumea înconjurătoare?
Păi mi-am notat eu câteva aspecte și am spus reclamele, da, sunt o sursă de manipulare, știrile de la TV și totodată marketingul de orice fel, campaniile de marketing din magazine, marketingul este și partea procesului de advertising, de reclame și așa mai departe. Marketingul, promovarea unui produs pentru a fi vândut, da? Pentru a crește profitul companiei producătoare de anumite produse. Haideți să începem cu reclamele. Dacă vă uitați voi la reclamele TV, o să spuneți, da, normal că ăla vrea să-și vândă produsul, filmează acolo un clipuleț înduioșător și eu fac tot felul de achiziții. Bineînțeles că există foarte multe metode de a face reclamă, există reclamă loială, reclamă neloială, atunci când folosești un alt produs ca să-l compari cu produsul tău. Țineți minte că se spune, acesta e un detergent obișnuit și acesta este produsul X, da? În momentul acela este o comparare prin care vrei să distrugi concurența. Celelalte tipuri de detergenți sunt complet nasoale și nu funcționează, dar al nostru este premium, da? Este o lovitură la joale, cum îi spun eu, sau încearcă să se ridice călcându-l pe altul în picioare. Ca să vinzi un produs sau ca să-l declari ca fiind foarte bun, acesta trebuie să aibă niște calități unice, proprii, de sine stătătoare și să nu facă neapărat obiectul comparației cu alte produse. Dacă un produs este de o calitate atât de mare, nici că are nevoie de reclame. Ați remarcat că Porsche, spre exemplu, nu are nicio reclamă? TV nu are nevoie de reclame pentru că este un produs premium, este o mașină care e foarte, foarte bună. Nu se promovează niciodată în reclame TV, nici la radio, pentru că nu au nevoie. Știu foarte bine care este valoarea lor de piață, s-au poziționat undeva foarte sus și oamenii nu trebuie să urmărească reclame TV ca să știe cum să-și achiziționeze produsul. Mașinile de calitate mai joasă au nevoie de reclame pentru că trebuie să-și promoveze anumite calități pe care le scot în evidență ca și formă de comparare cu alte calități ale altor mașini. Spre exemplu, unul îți oferă nu știu câte rate, altul îți oferă nu știu ce sistem de navigație prin GPS, altul îți oferă jante din nu știu ce tip de aliaj. Da? Deci încearcă să iasă în evidență cu câte ceva, cu câte o particularitate în comparație cu alte produse. Pe când Porsche este Porsche, da? Adică toată lumea știe care este calitatea acestuia. Totodată, reclamele mai întrebuințează și tot felul de mijloace din acestea ascunse care au făcut obiectul unor dezbateri de-a lungul anilor, prin care se manipulează practic prin mesaje subliminale, se manipulează mintea oamenilor. Ce înseamnă mesajele subliminale? Și există și în ziua de astăzi. Mesaje subliminale sunt, spre exemplu, în fracțiuni de secundă de imagine care ți apar, care scapă minții tale conștiente, dar care se imprimă automat în subconștient. Spre exemplu, dacă în timpul difuzării unui film la cinema, pentru o fracțiune de secundă apare imaginea de popcorn sau imaginea de Coca-Cola, brusc ți se face sete, mintea ta conștientă nu a putut repera ce s-a produs în acel fragment de imagine și ai nevoie brusc să crânți în ceva, să ronți în ceva și te gândești întotdeauna la un popcorn sau la Coca-Cola. Deci acesta este doar exemplul de manipulare sau de mesaj subliminal. Dar totodată aceste mesaje subliminale mai apar într-o formă soft în toate reclamele pe care le vedeți la TV. Spre exemplu, dacă ambalajul produsului pe care trebuie să-l cumpărați, spre exemplu, un anumit tip de brânză topită și are un ambalaj roșu cu albastru, atunci veți vedea că doi copii discută despre prânzul lor la școală, unul având un tricou roșu, iar altul având un tricou albastru. Mesajele subliminale se adresează subconștientului vostru, ele se întipăresc în mintea voastră. Voi nu rețineți produsul când vă uitați la acea reclamă, voi rețineți toate detaliile care vă arată săgețile către acel produs. Practic, vă indică culoarea, muzica, probabil imită niște sunete din supermarketuri, cling-clong, cling-clong, da? Acele sunete prin care se atenționează, nu știu, anumite sau se transmit diferite mesaje prin supermarketuri. Și voi vă uitați la acel calup de reclame, îl urmăriți pe absolut tot și într-o bună zi voi mergeți prin magazin. Acel semnal sonor care se declanșează prin supermarketuri vă trezește ceva în memorie. Nu știți cum, dar în memoria subconștientului vostru absolut totul se stochează. Așa că deja aveți primul semnal de alertă. Apoi vă treziți că mergeți subit
către un raion unde anumite produse sunt înfățișate la nivelul înălțimii unui om de statură medie, să spunem, da? Iar acolo reperați niște culori, roșu și albastru. Dintre toate produsele pe care ați fi putut să le selectați, brusc acela vă atrage atenția și nici nu vă dați seama sau pe nesimțite, pur și simplu luați acel produs și îl puneți în coș. Le spuneți tuturor prietenilor, nu mă manipulează ăștia cu reclamele lor, eu sunt, domnule, am luciditate mentală, nu pic eu în plasa lor. Dar de ce ai ales tocmai acel produs dintre zeci de sortimente de brânză, să spunem, da? Așa că astfel funcționează mesajele subliminale, prin melodia de fundal, prin, efectele emoționale, prin faptul că folosesc în ziua de astăzi tot mai mulți oameni care seamănă la chip cu oamenii normali. Ați văzut că au scăzut foarte mult personajele acelea cu dinți impecabili, cu corpuri perfecte și vă arată că într-un magazin de produse, de articole vestimentare sportive, personajele care apar în reclame sunt unele care nu sunt deloc fit, care nu sunt deloc lucrate la sală, pentru că trebuie să semene cu mine și cu tine, constatându-se de-a lungul studiilor efectuate că oamenii de rând cu burtă și cu niște șunculițe pe ei sunt mai degrabă în rândul cumpărătorilor de astfel de produse decât cei care sunt fit, da? Așa că produsele se adresează lor și trebuie să reproducem înfățișarea clientului nostru astfel încât el să se recunoască. Totul este de fapt proiecție, așa că oamenii aceștia care lucrează în departamentele de reclame, de marketing, de advertising sunt foarte, foarte buni cunoscători ai psihicului uman, foarte buni cunoscători ai dorințelor acestora, ai nevoilor acestor oameni și știu să-i manipuleze în fel și chip astfel încât produsul să fie reperat din start, achiziționat și astfel profiturile companiei să crească. Totodată, știrile mai sunt o astfel de sursă de manipulare. Știrile care detaliază tot felul de evenimente. Spre exemplu, poate că mulți dintre voi nu știu, dar anumite evenimente care se produc în fața unor mari centre comerciale, în fața unor magazine sau într-un magazin, sunt de fapt uneori evenimente provocate chiar de proprietarii acelor spații. Acum, putem să mergem foarte departe și mulți dintre voi să pretindeți să mă acuzați de fapt de teoria conspirației, dar este real. Am trăit chestia asta pe pielea mea când lucram undeva și se pot face tot felul de mici accidente, de tot felul de incidente prin care echipajul de știri vine să filmeze ceva, în spate se vede sigla magazinului sau sigla locului pe care acești oameni doresc să-l promoveze și poftim, iată, niște reclamă negativă sau pozitivă, tot reclamă este. Așa că se pot întâmpla tot felul de astfel de evenimente care apar la știri. Totodată la știri, pentru că sunt urmărite de o mare majoritate a oamenilor, a populației unei țări, se aruncă tot felul de știri din acestea speculative, da? Spre exemplu, vine sezonul estival. Ce reclame urmează să fie foarte intensificate? Păi urmează să fie intensificate reclamele despre acești paraziți, căpuși și purici la câini. Vrem să vindem toate lesele sau zgărzile antipurici, vrem să vindem toate soluțiile împotriva căpușilor, vrem să vindem totodată toate kiturile pentru, deparazitarea oamenilor care au luat căpuși de la animale, etc. Ce se difuzează la știri? Se difuzează la știri că nu știu ce copil în comuna Pătârlagele, uitată de lume acum 500 de ani, a fost mușcat odată de o căpușă, da? Pentru că știrile acum au un caracter viral și global. Se întâmplau lucrurile astea și pe vremea când nu existau televizoare. Dar știam noi în satul X ce s-a întâmplat în satul de alături? Nu. Dar rămite ce s-a întâmplat în nu știu ce țară îndepărtată. Acum știrile au această capacitate de a aduce un eveniment care pare izolat și uitat undeva într-un colț al lumii și le aduce în atenția noastră, celor care ne aflăm probabil într-o zonă cu totul altă climă, cu totul altă preocupare de viață, să spunem. Și atunci noi trăim, se inoculează în interiorul nostru acest sentiment de panică. Având sentimentul de panică,
este sezonul propice ca acele reclame să înceapă să fie difuzate. Așa că știrile lucrează mână în mână cu reclamele. Vedem ceva ce ne sperie la știri, ne sperie că au început să apară căpuși prin iarbă și apoi începem să fim bombardați cu reclame, cu soluții anticăpuși. De ce vă dau exemplul acesta? Bineînțeles că vă dau exemple care sunt în ton cu experiența mea de viață. Am avut câini nenumărați, am avut și câini plini de căpuși când nu știam de soluțiile anticăpuși, care stăteau în bătătură, da, și am avut și câine care a locuit cu mine în casă. Deși îi puneam soluții antipurici pentru că era lățos, îmi aducea niște căpuși agățate. M-am trezit odată că umblă pe mine, dar am observat că acea căpușă de animal nu se lipește de mine. Am trăit, n-am pățit absolut nimic și când aflu câteodată câte ceva că cineva a fost mușcat de o căpușă, da, dar este un anumit soi de căpușă care atacă pielea omului. Căpușa de câine nu m-a afectat absolut niciodată. Și nu are sens să trăiesc cu această panică în mod constant și să nu mă bucur de a merge cu picioarele goale prin iarbă. Da, sunt în picioarele goale și pot vedea ce s-a agățat pe mine. Este un subiect controversat, unii vor avea reacții virulente, dar reacțiile virulente pe care le aveți sunt în acord cu experiența voastră de viață. Dacă ați fost mușcați de căpuși, o să spuneți la mine aiurează. Nu aiurez. În experiența mea de viață chiar nu a existat un astfel de incident. Și știți că credința ta te salvează. Dacă tu ai credință și frică de căpușă, atunci căpușa va trage la tine pentru că ești pe vibrație joasă, ești pe vibrația căpușei. Dacă nu ai frică de căpușă, aceasta te va ocoli pentru că nu poate să apuce vibrația ta. Ești ca un tren de mare viteză care trece pe lângă o căruță. Oricât ar vrea să arunce cu lasoul după tine, nu te prinde. Mergem mai departe. O altă formă de manipulare este marketingul. Marketingul care cuprinde o gamă mai largă de servicii care se ocupă practic cu pomparea imaginii unui anumit produs sau transformarea lui în ceva sine qua non, fără de care nu se poate, astfel încât să se stârnească în noi o necesitate care în mod normal nu exista și să se nască totodată o nevoie de cumpărare. Așa că marketingul face tot felul de învârtelnițe de jocuri din acestea mentale de labirinturi prin care ne determină să credem că vrem ceva ce în mod normal n-am fi vrut. Pentru acest punct aș vrea să vă dau exemplul despre care v-am mai vorbit în postările anterioare, exemplul magazinului Ikea și exemplul supermarketurilor și amplasării produselor înăuntru. Urmărisem un documentar despre magazinul Ikea, dar acesta nu vreau să fie un subiect împotriva acestui magazin, pentru că este unul dintre magazinele mele preferate, mă duc acolo, îmi place și mâncarea, îmi place să mă și uit la produse și marea majoritate a lucrurilor pe care le vedeți în casa mea sunt Ikea, da? Așa că îl recomand din punctul ăsta de vedere, doar să rămâneți puțin lucizi în privința manipulării ce poate fi exercitată. Toate magazinele Ikea sunt făcute cu o anumită logică de niște arhitecți care au declarat care este secretul și care a fost de fapt conceptul din spatele clădirii magazinelor Ikea în acest stil. Magazinele Ikea sunt niște magazine care fructifică profitul la maximum, care reduc toate costurile la minim, astfel încât câștigurile sunt foarte mari în ciuda prețurilor mici pe care produsele din acest magazin le au. Magazinele Ikea se construiesc în general în afara orașelor. Când se construiește ceva în afara orașului, vă dați seama că prețul terenului sau chiria spațiului pe care s-a clădit acest material este infimă față de un spațiu pe care l-ați lua în centrul Bucureștiului, în buricul târgului, unde chiria pe spațiu ar fi probabil de 10 ori mai mare. Așa că, practic, ei au făcut o reducere de cost. Dar, totodată, această tactică funcționează și pentru manipularea clientului. Odată ce tu ai străbătut dita mai drumul până la magazinul Ikea, nu poți să te întorci de acolo cu mâna goală. Haide, dragă soțule, păi am ajuns până acum și nu luăm nimic? Totodată, dacă tot am ajuns aici, hai să mâncăm aici, ce ne mai ducem la restaurant? Uite, au și mâncare, ia să vedem meniul ăla, da, pulpă de rață, etc., etc. Și ești prins deja. You're hooked, cum spun americanii, te-au prins în cârlig. Ai ajuns acolo la distanță foarte mare, în mod clar vei cumpăra o chichiță cât de mică, indiferent că n-ai găsit obiectul pentru care te-ai dus și odată ce intri în magazin, acest magazin nu are ferestre. Există câteva mici excepții în care au început să pună niște geamuri aici-colo,
dar de obicei este ca această cutie imensă în care intrăm și nu ne mai dăm seama de condițiile atmosferice de afară. Dacă era canicul, acolo pompează aerul condiționat, este foarte multă lumină, este întotdeauna o muzică calmă și plăcută prin care să te simți în largul tău și să nu-ți mai dorești, domnule, să pleci. Odată ce ai intrat, magazinul acesta te conduce pe culoare printr-un sistem de săgeți prin care ești practic rotit în primele minute de la intrarea ta în magazin pe loc de mai multe ori. E ca și când ai fi legat la ochi și învârtit până când nu-ți mai dai seama care este sensul direcției în care te duci și care este sensul direcției din care ai venit. Așa că ești învârtit acolo în primele minute, te duc scările așa pe lateral, apoi te mai întorci pe alocuri pe nu știu pe unde și nu-ți mai dai seama care e nordul, care e sudul, care e estul, care e vestul, în ce colț ai parcat mașina, nici nu știi să arăți că e acolo sau acolo, măcar așa ca punct de reper al punctelor cardinale. Fiind acum bulversat, ești trapped, ești prins în captivitate, ești încarcerat. Acum treci pe acolo prin magazin și atenție, ești un om hotărât și determinat. Ți-ai notat acolo că vei cumpăra niște lenjerie de pat, vei cumpăra neapărat nu știu ce tăblie pentru patul tău și vei lua probabil 2 perne. Și ești foarte chitit. Acestea sunt obiectele tale din listă. Tu știi foarte bine că pe astea mizezi. Dar primul lucru pe care îl vezi când intri în magazin sunt niște pături, reducere de la 59,99 la 39,99. Prețul foarte mare pe o fâșie dintre aceea de hârtie galbenă care să-l facă să iasă în evidență. Alături vezi acolo un set de 10 umerașe la doar 20 de lei, 19 lei. Wow, doar 19 lei, umerașe! Mergi mai departe și te plimbi și tot ești bombardat cu astfel de obiecte care se află la reducere. Dar după ce ai mai parcurs un picuț bucla aceea prin care te tot preumbli, căutând în sfârșit raionul acelor obiecte pe care tu ești chitit să le cumperi, vei mai vedea de încă vreo 4-5 ori aceleași pături la 39,99, care au fost reduse de la 59,99, și vei vedea totodată acele umerașe la 19 lei. De vreo 4-5 ori acestea vor apărea în calea ta în diferite locuri, uneori în locuri complet nepotrivite. Umerașele sunt puse la capul patului unui pat pe care Ikea îl vinde. Și zici, ce-o căuta ăsta aici? N-are legătură, dar ia uite, e 19,99. Ne dându-ți seama că toate aceste amplasamente ale produselor în anumite locuri și repetarea lor pe parcursul drumului tău pe care tu îl urmezi cu religiozitate, mergi pe acel drum cu săgeți neștiind că angajații au tot felul de căi ascunse sau că există scurtături pe care le-am dovedit în ultima perioadă, îmi dau seama care sunt acele scurtături și ocolesc și fentez toate raioanele de care nu sunt interesată atunci când am o necesitate de cumpărare. Nu-ți dai seama, practic, că subconștientul tău este bombardat cu acel obiect care este ieftin, care este redus. Și mergi ce mergi și hai să spunem că ți-ai finalizat în sfârșit cumpărăturile, te-ai mai dus și ai spus, hai, mai fac un pic de abatere de la ce plan aveam eu și mai și mănânc ceva aici, că ia uite ce ieftin este totul. Și în drum spre casă ți apar iarăși umerașele și acele pături și te trezești că iei pătura la sub braț și un set de umerașe. Hai, domnule, că sunt reduse. Tocmai mi-am dat seama că am nevoie și dacă n-am eu nevoie, poate are soacra mea nevoie. Și lasă că dacă nu, îi le duc lui sora mea sau le iau pe alea vechi ale mele și îi le dau lui nu știu cine și le păstrez pe astea, da? Tu nu ți-ai dat seama că a lucrat în subconștientul tău și a săpat și a săpat și a săpat și tocmai ți-a generat o nevoie doar pentru că prețul acela era mai mic. Deși tu nu aveai absolut nicio nevoie de umerașe, de acum înainte ai găsit un loc pentru umerașele tale, a lucrat în mintea ta pe tot acest timp, a apărut instanța 1, instanța 2, instanța 3, instanța 4 și jos, la casele de marcat, ai constatat că ai această nevoie și că arată prea bine ca să le refuzi. Astfel, ți s-a vândut niște produse pentru care nu erai deloc pregătit să cheltuiești niște bani. De aceea, de foarte multe ori, să spunem, mergeam la Ikea doar ca să cumpăr, nu știu, 2 boluri, 2 castroane, care m-ar fi costat, să spunem, 25-30 de lei și cheltuiam 500 și ceva de lei pe niște cumpărături, fără să-mi dau seama cum de-am ajuns la suma asta fabuloasă, deși totul era super ieftin în magazin. Așa că aceasta este o formă de manipulare. Totodată acest lucru se practică și în supermarketuri care au un traseu
Ați văzut că anumite produse de sezon sunt băgate la intrarea în magazin când intri, să știi că este motivul Halloween-ului, când intri să știi că este luna detergenților, când intri să știi că este sezonul estival și atunci găsim foarte multe baloane, jucării, papuci de plastic, șorți și umbrele de soare sau șezlonguri. Da? Imediat ce ai intrat în magazin, te bombardează cu produsele pentru sezonul respectiv. Parcurgi distanțele pe care le parcurgi și la un moment dat, după ce ai obosit, ajungi la casele de marcat care sunt încărcate de dulciuri, obiecte care să spotolească setea, de produse care să spotolească setea, sucuri, apă și așa mai departe, gume de mestecat, că deja ți s-a împuțit respirația cât ai hălăduit pe acolo. Dacă ai și 2-3 copii cu tine, vor vedea sigur ciocolata Mars, toate lucrurile acelea care sunt energizante, dătătoare de zahăr, după ce ești istovit, după ce ești cu nervii la pământ. Copilul tău scâncește pentru că s-a plictisit așteptând cu tine la coada interminabilă și atunci dorește o gumă de mestecat, dorește o mică ciocolățică, un mic Barney, o prăjiturică, o prăjitură măgura și așa mai departe. Și toate acele produse sunt plasate cu mare atenție acolo, da? Bombonele, ciupa-ciup, sacadele, tot ce vrei. Și ce face părintele care este obosit că deja a bătut tot magazinul la picior cu un copil care scâncea după el? Îi cumpără acestuia aceste produse. Iată, deja manipularea s-a produs, am luat lucruri în afara listei noastre, am luat. Astfel, suntem tot timpul manipulați, suntem purtați de colo până colo. Intri într-un mall și ca femeie te uiți în stânga, poze cu femei frumoase, în dreapta poze cu femei frumoase, toate în chiloți, toate aranjate, toate super stilate și îți scade stima de sine, deși tu venisei de afară ca o zmeoaică, încât intri în magazine și cauți să-ți îmbunătățești imaginea, cumpărând produse pentru păr, cumpărând produse, haine cu care să te îmbraci, încălțăminte nouă și așa mai departe. Dar ducându-te acasă vei constata că tu oricum erai urâtă în magazin, oricum erai cu straiele tale ponosite în magazin. Acum le-ai adus pe astea și ai lucruri frumoase în casă, dar nu te vede nimeni cu ele. Și îți creezi tot felul de scenarii, tot felul de oportunități în care să te arăți cu acele haine, îi influențând astfel multe alte femei care sunt colegele tale invidioase și acestea dând buluc să-și cumpere și ele ca să te depășească. Iată cum înflorește industria, iar omul devine din ce în ce mai sărac, îndepărtându-se de visurile sale reale, îndepărtându-se de dorințele sale reale. Poate că își dorea să meargă la un curs de chitară, poate că își dorea să învețe să cânte la pian, dar ce să vezi, nu ne ajungem cu banii, domnule, nu ne ajungem cu banii. Nu știu, dăm pe mâncare, pe haine, nu știu pe ce se duc. Păi nu știi pe ce se duc pentru că ai operat dintr-un loc al neștiinței, ai operat dintr-un loc al inconștienței, nu ai fost conștient, nu ai participat cu mintea conștientă. Bine, exemple sunt nenumărate despre astfel de manipulări, da? Dar am zis, hai să ne gândim și la soluție. Și am luat, și o să vă dau exemplul meu personal, pentru că multora dintre voi vă place când spun eu sunt așa, dacă aș spune tu ești așa, mulți se simt deranjați, deși acesta ar fi primul pas ca fiecare să se vindece, pentru că este nevoie de un pic de șoc ca să se clintească piatra, da? Ca să urnim piatra, mai întâi trebuie să-i dăm un imbold puternic. O să folosesc exemplul meu și o să vă spun așa. Am stat eu și m-am gândit și am spus cum de recunosc eu această manipulare în lume, mai ales când eram în faza aceea noapte neagră a sufletului, în care eram sufocată de tot felul de știri, de manipulare, de conspirații, de cum ne manipulează ăștia mintea, de cum ne joacă pe degete, de cum ne bagă măștile pe gât în perioada pandemiei, de cum ne vând tot felul de produse de care noi nu aveam nevoie, n-avea nimeni nevoie de produse de dezinfectare a mâinii până să vină pandemia. Și chiar și acum, deși nu spune nimeni că virusul a dispărut, lumea nu se mai interesează de astfel de produse, da? Pentru că noi, de fapt, am fost supuși unor manipulări mentale foarte dure și am făcut ceea ce au făcut și ceilalți. Am urmat spiritul de turmă. Și înainte de această fază de a intra în noaptea neagră a sufletului, treceam, spuneam eu, prin această fază în care recunoșteam manipulare acolo, manipulare, ăla vrea să mă jefuiască, ăla vrea să mă fure, lasă că știu eu că ăștia se joacă cu mintea mea, etc. Și m-am gândit, de ce văd eu astfel de lucruri? De ce reușesc eu să reperez? Și cei care mă cunosc deja foarte bine vor ști că teoria mea este, cea sfântă și sacră, este că totul este proiecția noastră, da? Așa că recunoșteam toate aceste lucruri în jur și o să fac acum un desen, o să scriu pe tablă. Recunoșteam toate aceste lucruri pentru că cândva, în copilărie,
da, în copilărie, cineva m-a crescut, părinții mei, da, m-au crescut cu acest sistem de recompensă și pedeapsă. Copilărie, și pedeapsă, recompensă și pedeapsă. Acestea sunt tool-urile sau mijloacele de care dispune orice părinte în momentul în care vrea să-și educe copilul, da? Face bine? Bravo, dragul mami, super frumos! Ce bine te-ai descurcat! Cine este cel mai deștept? Etc. Și dacă greșește, ești pedepsit. Treci la colț, stai cu genunchii pe coajă de nucă, nu mai ai voie afară, nu mai ai voie la televizor, nu mai ai voie să mănânci ciocolată. Acesta este sistemul cu care creștem, da? Se submersează, se scufundă acest copil care a venit din legea unității în lumea duală, unde realizează că sunt lucruri bune pe care le face și sunt lucruri rele pe care le face, în funcție de cum i-au spus ceilalți din afara sa. Astfel, el trece prin acest sistem și se separă în mintea lui judecata umană. Apare această dicotomie, da? Este bun sau este rău? Am făcut bine sau n-am făcut bine? Cu timpul, dacă se repetă constant orice comportament asupra copilului, orice lucru pe care îl facem repetat asupra cuiva, devine o obișnuință, da? Practic, copilul nu mai are nevoie ca părinții lui să fie în preajma lui pentru a emite propriile judecăți. Ce se întâmplă? Înseamnă că internalizează să spunem, manipularea externă, da? Internalizează manipularea externă. Așa că sistemul acesta, pedeapsă, recompensă pe care îl aplicau părinții asupra sa, devine propria lui voce interioară. Știți că dacă vă critică părintele când scrieți ceva urât pe caiet, atunci vreți să semnați repede un document în fața unei funcționare a statului și spuneți: stați puțin, stați așa, stați că am greșit o literă, am mâncat o literă sau ceva, și te corectezi. De fapt, nu te-a certat nimeni, dar tu singur te cerți în capul tău, pentru că de acum figurile părinților le iei și le internalizezi, le introduci în corpul tău. Orice îi face prin această lume, vei auzi pe de o parte vocea mamei, pe de o parte vocea tatălui. Unul te critică, altul te laudă. Celălalt te critică și ăstălaltul te laudă. Da? Deci de fiecare dată va fi vocea amândurora în capul tău. Pentru diverse activități, da? Câteodată tatăl te-a criticat strict pentru teme, pentru că făceai temele doar cu tatăl. Și asta cuprinde scrisul, matematica, felul în care rețineai informațiile, etc. Iar mama te certa pentru lucrurile practice, pentru cum manevrai lucrurile prin casă. Iarăși ai scăpat farfuria aia din mână, aoleu, de ce neîndemânatic poți fi. Și astfel iei toate aceste lucruri și vocile se inoculează în mintea ta. De acum nu mai ai nevoie de participarea părinților sau de prezența lor în viața ta, ca să știi că trebuie să jonglezi iarăși pe această funie între cele două polarități. Și aici v-aș da exemplu cu acel elefant cu elefantul care este dresat de mic, punându-i se o funie în jurul piciorului, de care această funie este legată la celălalt capăt de un băț. Și de câte ori elefantul dorește să plece, este bătut. Pentru că este bătut, acesta crește ce crește și poți să îi lași funia liberă la celălalt capăt sau să-i pui un bețigaș firav, că elefantul nu va pleca din loc. Atâta s-a obișnuit că atunci când este legat de funie, va primi bătaie dacă face un pas în afara acestui perimetru, atunci el rămâne cu această frică inoculată în el, indiferent că poate doborî și copacul, și un copac gros de care ar fi legat. Mă mai încurc în cuvinte că parcă folosesc niște cuvinte prea complicate. Dar mă rog, ați înțeles. Este practic condiționarea care se aplică asupra acelui elefant și această condiționare funcționează de aceeași manieră și în viața copilului. Nu mai trebuie să fie mama și tatăl la alături, pentru că îmi dau singur peste mână, mă cert singur, mă critic singur. Se dezvoltă practic criticul interior, care reprezintă nimic altceva decât manipularea pe care am primit-o de la părinții noștri. Pentru că ce făceau părinții noștri prin acel sistem de recompensă și pedeapsă? Încercau să ne influențeze opinia printr-un ansamblu de mijloace, da?
prin care, fără a se apela la constrângeri, se impun acestuia anumite comportamente. Și asta este definiția manipulării. Deci voiau să obțină de la noi un comportament dorit prin tot felul de mijloace și tactici. Mijloacele și tacticile folosite de părinți în condiționarea copiilor, de orice părinte, și nu este absolut nimic greșit. Cu toții trecem prin asta. Este pragul traseului nostru pe acest pământ. Prin sistemul de recompensă și pedeapsă. Aceasta este o formă de manipulare. Apoi luăm și internalizăm aceste lucruri și le introducem în noi. De acum înainte avem o personalitate multiplă. Eu și criticul meu interior. Criticul meu interior reprezentând figura părintelui care m-a criticat. Ce se întâmplă mai departe? După ce are loc această internalizare, dacă acest sentiment a intrat în mine, ce s-a întâmplat? Cunosc manipularea, o cunosc, o știu, este a mea, este în interiorul meu. Știu că criticul meu interior și cu mine însumi, două personaje ale propriei mele personalități, fac acest joc, da? Dacă eu cunosc acest lucru, înseamnă că pot manipula pe alții. Doar dacă ceva este în mine, pot recunoaște că este și la exterior. Așa că încep să exersez acest lucru și asupra celorlalți. Aplic și asupra lor recompensă și pedeapsă. Și nu vreau să fie acum o chestie foarte stranie pentru mulți dintre voi. Este foarte greu de asimilat faptul că poți spune despre tine însuți că ești manipulator. Eu sunt manipulatoare, oameni buni. Și voi sunteți, fiecare dintre noi suntem. Pentru că ce înseamnă a fi manipulator? Înseamnă să folosim oamenii pentru scopurile noastre egoiste. Și cu toții ne folosim. Ne folosim de soțul nostru, ne folosim de copiii noștri pentru a câștiga acest statut de importanță, că suntem niște oameni importanți și că suntem niște oameni folositori, de folos cuiva. Ne folosim pentru a ne satisface nevoile afective. Ne folosim de oameni pentru a ne satisface nevoile de, cum sunt eu, de a vorbi despre subiectele despre care vorbesc. Altul își satisface nevoia de, nu știu, a-i discuta pe alții și atunci are nevoie de victimele sale. Altul are nevoie să fie salvator și atunci are nevoie de oameni neajutorați. Cu toții facem asta pe toate nivelurile vieții noastre. Avem nevoie să fim considerați înțelepți și atunci ne ducem și îi ajutăm pe oamenii aceia căror minte nu se dezvoltă foarte repede, etc. Detaliile pot fi multiple, da? Așa că noi cu toții deținem acest manipulator în interiorul nostru. Și odată ce pot manipula pe alții, atunci recunosc manipularea. Cu alte cuvinte, ce am explicat eu în acest traseu? Am spus, domnule, de ce recunosc eu manipularea în ceilalți oameni? Și am spus, o recunosc pentru că am pornit așa, de la părinții ăștia, apoi am internalizat criticul interior, apoi am început să-i manipulez pe alții. Deci, ceea ce văd la exterior este și în mine. Dacă ar fi să facem backtrack, da? Le luăm de la coadă la cap, recunosc manipularea pentru că îi pot manipula pe alții, da? De ce îi pot manipula pe alții? Pentru că în interiorul meu, eu asupra mea exercit acest proces de manipulare. Și de ce fac asta? Pentru că la rândul meu mi s-a aplicat acest tipar, l-am recunoscut la ceilalți și mi l-am însușit. Așa că tot traseul, dacă este să-l luăm de la coadă la cap, recunosc manipularea pentru că eu sunt manipulator cu alții și cu mine însumi sau însămi. Ce înseamnă acest lucru? Dacă eu aplic această manipulare cu mine, înseamnă că acest proces a fost inițial învățat. Da? Noi l-am văzut la tiparul pe care părinții noștri l-au aplicat asupra noastră. Ce se întâmplă cu orice lucru care a fost învățat? Pentru fiecare lucru învățat există și dezvăț, bineînțeles, da? Și acum, cum anulez eu acest sistem pe care eu l-am învățat de la alții
și pe care îl aplic și asupra celorlalți, recunoscându-l peste tot în lume și ajungând la concluzii din acestea absurde prin care spunem toată lumea e o manipulatoare, toate femeile își bat joc de bărbați, toate femeile îi manipulează pe bărbați. Lasă că ăsta amicul mă manipulează doar ca să-i dau niște dulciuri, etc. Da? Discuțiile astea sunt din ce în ce mai exagerate și cu cât le spunem tot mai des în viața noastră, sunt simbolul faptului că noi înșine suntem la un grad destul de avansat de manipulare cu propria noastră persoană. Deci pentru fiecare lucru învățat, și noi am învățat totul în copilărie, există și dezvăț. Cum facem noi această dezvățare? Având în vedere acest tipar pe care vi l-am propus încă de la început, trebuie să anulăm complet totul din fașă, da? Anulăm sistemul de recompensă și pedeapsă. Ce înseamnă că anulez acest sistem de recompensă și pedeapsă? La ce anume se aplică recompensa și pedeapsa? La o dorință anume sau o nevoie anume, da? Dorință sau nevoie. Atenție, v-am spus în prezentarea tipurilor de manipulare din media, din știri și din marketing, că de fiecare dată mai întâi se iscă o nevoie pe care tu nu știai că o ai. Deci tu nu aveai acea nevoie. Mai întâi o ridică la suprafață și apoi îți spun gustă această Fanta cu efectul shake it. Cine Dumnezeu avea nevoie de efectul shake it într-o băutură sau într-un suc de fructe? Atunci când bunicii ne fac must la țară ne spun mustul ăsta are efectul shake it. Dacă nu are efectul shake it, nu mai este la fel de bună? Bullshit. Deci este o mare, mare balivernă inventată doar ca să crezi că are ceva special față de alte sucuri din comerț. Așa că mai întâi s-a creat dorința și nevoia și acest lucru ne face manipulabili, ne face demni de a fi apucați de căpăstru și mânați prin târg ca niște catâri. Da? Dar dacă eu vreau să trec prin acest proces de dezvățare, trebuie să îmi anulez cumva această dorință sau nevoie. Adică să nu existe nicio miză. Da? Hai să spunem, anulăm miza. Ce înseamnă că anulezi miza? Nimic nu se pierde și nimic nu se câștigă. Să mă gândesc în acești termeni, pentru că orice schimbare în viața mea vine prin tiparul gânduri, cuvinte și acțiuni despre care v-am vorbit, așa că trebuie să înlătur miza pe care am avut-o în momentul în care am fost trasă într-un joc. Care a fost miza? Să-mi satisfac o anumită dorință sau nevoie. Înlăturând-o pe aceasta, nu mai sunt susceptibil procesului de manipulare. Nu mai pot fi tras în vari direcții de către orice mână care este foarte abilă sau de către orice om care are capacități psihologice mult mai tari decât ale mele și mă poate deturna din calea mea. Când mă gândesc că nu am nimic de pierdut și nimic de câștigat, atunci încep să văd lucrurile în valoarea lor reală, da? Nu mai sunt influențat, nu mai văd lucrurile prin unghiul meu limitat de percepție, pentru că dorința și nevoia ne face să vedem lucrurile doar prin prisma lor. Dacă eu îmi doresc sex, spre exemplu, și sunt un bărbat încins de dimineață până seara, de dimineață până seara eu nu văd decât decolteele femeilor, felul în care dau din fund pe stradă, felul în care își țuguie buzele, etc. Dar asta nu înseamnă că realitatea mea cuprinde doar aceste lucruri. Mai întâlnesc și o floare, mai întâlnesc și un fluture, mai văd și un restaurant frumos sau poate văd un parc frumos aranjat. Dar atunci când nevoia mea mă mână prin această viață sau dorința mea ardentă, atunci voi vedea totul filtrat. Dacă dorința mea sunt banii, fie îi voi vedea pe ceilalți care sunt mult mai bogați decât mine, fie voi vedea tot felul de metode din acestea, mă voi concentra cu precădere în metode de a face bani. Voi vedea care sunt noile afaceri de pe piață, cum pot să obțin eu niște fonduri, cum aș putea să mă îmbogățesc, la ce loterie să-mi răzuiesc biletul, care sunt tehnicile de manifestare, etc. Dar dorința și nevoia te bagă pe un singur culoar, iar acest univers este plin. Acest univers, imaginați-vă că este ca un hotel care are infinite camere. Și asta mă duce cu gândul la un pasaj din Biblie, pentru că nu fac niciun material fără o referire la cărțile religioase. My father's house has many mansions, so my father's mansion has many rooms. Da?
Casa tatălui meu are foarte multe camere. Atunci când eu mă voi duce și voi pregăti camerele pentru voi și apoi voi veni să vă iau și pe voi, le spune Iisus apostolilor săi. Și această casă la care se referă arată infinitatea de posibilități pe care le aduce acest univers. De ce să te oprești ca o râmă în dreptul unui singur culoar pe care să-l străbați toată viața de când te naști până mori și să nu explorezi vastitatea acestui univers? Așa că dorința și nevoia pe care noi o avem, fie poate să dureze pe o perioadă scurtă din viața noastră, fie pe un termen mediu, fie pe toată viața și să fim robii acelei dorințe sau acelei nevoi. Voi șterge tabla acum, nu știu dacă mai am ceva de notat, dar practic anulăm sistemul acesta de recompensă și pedeapsă și ne punem întrebarea ce nevoie am eu de aceste produse sau nimic nu se pierde și nimic nu se câștigă. Nu știu dacă voi mai desena ceva, cred că este suficient. Dacă eu îmi pun gândul ăsta, este practic o intenție setată de mine prin care voi anula orice formă de atașament pe care o pot avea asupra unui obiect. Nimic nu se pierde, nimic nu se câștigă prin acest lucru. Practic, chiloții care sunt la reducere de la Victoria's Secret nu îmi aduc absolut niciun beneficiu. Nu câștig nimic dacă îmi cumpăr un set de 3 chiloți, din care 2 nici măcar nu-mi plac. Pentru că toate seturile acelea cuprind în general un singur lucru care vă place și prețul și nu vă plac celelalte 2 perechi, să spunem, dintr-un set de 3. Așa că trebuie să mă gândesc la toate acele lucruri care îmi sunt vândute drept avantaje. Care este avantajul? Prețul, reducerea sau setul, cantitatea. Dar eu vreau chiloți, da? Pe românește. Și atunci, eu ce cumpăr de fapt? Cumpăr alți norișori și alți aburi, da? Imaginari, care nu reprezintă produsul pe care eu îl caut. Eu caut o pereche de chiloți de bumbac, să spunem. Chilotul acela de bumbac nu este nici în prețul acela, nici în setul acela, nici în reclama pe care aceștia mi-o vând. Așa că nu am absolut nimic de câștigat prin faptul că este doar la reducere. Da? Produsul acela nu mi-adaugă absolut nimic. Nu am totodată nimic de pierdut dacă nu-l iau, pentru că mi se vinde cu totul altceva. Nu mi se vinde valoarea intrinsecă a produsului respectiv. Cred că m-am complicat un picuț. Notasem eu aici că nu pierd nimic dacă chiloții nu mai sunt la reducere și nu câștig nimic dacă îmi cumpăr set de 3 când 2 dintre aceștia nu îmi plac. Și foarte mulți oameni cumpără lucruri doar pentru că sunt la set, doar pentru că sunt mai multe la același preț, doar pentru că cumperi 2 și al 3-lea este gratuit, etc. Dacă te duci cu această gândire, nimic nu se pierde, nimic nu se câștigă, te vei duce să-ți cumperi lucruri doar atunci când îți sunt absolut necesare, da? Mă duc să-mi cumpăr brânză, nu pentru că este la reducere la Lidl, nu pentru că a cumpărat și vecina de acolo și mi-a spus că au brânză bună, nu pentru că nu știu cine mi-a sugerat că brânza lor este adusă din nu știu ce țară, ci mă duc să-mi cumpăr brânză când eu am nevoie de brânză la micul dejun sau am nevoie de brânză pentru pastele cu brânză pe care vreau să le fac. Și acum, când am ajuns acolo în magazin, nu mă mai preocupă nici prețul, nu mă mai preocupă nici celelalte avantaje pe care mi le aduce, ci îmi cumpăr brânza, indiferent că este la reducere, indiferent că este la set, îmi cumpăr o singură cutie pentru că mie doar atât îmi trebuie. Și aceasta este regula principală după care îmi ghidez propria mea viață minimalistă, într-un fel, a cumpărăturilor pe care le fac. Pe mine nu mă interesează ca un produs să fie la reducere. Toată viața mea am vânat produse la reducere pe care le-am adus acasă și mi-am dat seama că în casa mea magia pe care acestea o prezentau în magazin dispăruse. Nu-mi doream acel lucru, pentru simplul fapt că produsul, când este la reducere, și mă refer aici la haine, la articole vestimentare, acelea sunt la reducere pentru că în sezonul următor vor fi scoase sau în sezonul următor vor fi considerate demodate. Degeaba ți-ai luat o rochie de vară vaporoasă acum că e la reducere în sezonul de iarnă, ei vor să scape de acel stoc pentru că la anul nu mai pot vârî deloc în magazin. Și cu cât reducerea este mai mare, cu atât acea rochie va fi considerată foarte ciudată între prietenele tale când vei vedea că a apărut un cu totul alt stil, da? Așa că trebuie să fii echidistant și să spui
această frază în cap: nimic nu se pierde, nimic nu se câștigă. Ce transmiți practic subconștientului tău spunând asta? Consider practic că lucrurile sunt nicicum, da? Lucrurile nu au absolut nicio diferență. Faptul că lucrurile sunt nicicum te ajută să practici legea non-atașamentului. Nu te mai atașezi de ceva, nu mai ești îndârjit și doritor, nu mai ești, cum se spune, încrâncenat să-l obții, ci pur și simplu: am nevoie de acest lucru, mi-l iau, n-am nevoie de acest lucru, nu mi-l iau. Pot să trec impasibilă, pot să am viața mea și timpul meu liber pentru toate celelalte activități pe care mi le doresc. Practic, ajungi să conștientizezi ce îmi place, ce îmi doresc și ce vreau. Și aceste 3 întrebări sunt singurele întrebări după care trebuie să te ghidezi pe parcursul întregii tale zile, pentru că aceste lucruri reprezintă calea și traseul tău, te vor îndrepta cu mult mai mare ușurință spre a-ți descoperi vocația, talentul și a-ți fructifica viața într-un asemenea mod încât tot timpul tău liber și toată existența ta o vei dedica activităților pentru care ești înzestrat să operezi pe acest pământ. Așa că în loc să stau și să fac goana reducerilor prin magazine, în loc să alerg după produse pe care alții mi le recomandă pentru că au calități pe care alții le-au considerat deosebite, pot folosi același timp și aceeași energie să investesc în ce îmi place, ce vreau și ce prefer în această viață. Făcând aceste lucruri, voi simți că am trăit pentru mine și nu pentru ceilalți. Și astfel încetez să mă mai manipulez pe mine. Pentru că, de fapt, atunci când observ manipularea în lume, observ manipularea din interiorul meu. Și această manipulare din interiorul meu este forma prin care eu mă determin pe mine însămi să mă îndepărtez de la ce-mi doresc, ce vreau și ce prefer în această viață sau ce îmi place, către lucrurile pe care alții și le doresc. Și asta a fost cea mai mare manipulare și amăgire a vieții multora dintre noi și este pentru aceia care încă nu și-au dat seama. Diferența dintre oamenii care văd această manipulare în lume și cei care nu văd această manipulare în lume este că unii, deci și cel care nu vede manipularea în lume este manipulat, doar că nu o vede. Diferența o face că unul devine conștient de această manipulare. Dacă face încă un pas suplimentar, atunci va realiza că manipularea este în el. Acela care, în schimb, este inconștient de manipularea care are loc în jurul său pretutindeni în această lume, este foarte, foarte detașat în mintea lui, conștientă, de ceea ce se desfășoară în subconștient. Acela nu este conștient de inconștientul său sau nu reușește să conecteze cu intuiția și cu inconștientul său. Preocuparea sa este strict lumească, este strict pe planul acesta, realizează că ceva este în neregulă, dar o pune pe seama unei dureri de dinți sau pe seama unei migrene. Așa că primul pas spre a ajunge la vindecare este să treci mai întâi prin acest hău în care vezi că întreaga lume este manipulatoare, mai întâi îi acuzi, dar dacă te duci în hău, în adâncimi și mai mari și vezi că acea manipulare este de fapt recunoscută pentru că tu o ai săpată adânc în interiorul tău, abia atunci vei reuși să te eliberezi. Vei adopta toate măsurile necesare pentru a te elibera. Dar fiecare poate avea metoda sa practică de a face acest lucru. Eu, oameni buni, sunt manipulatoare. Mi-am acceptat această realitate. Odată ce ți accepti condiția, oricât este ea de rea și oricât ar suna de abominabilă și reprobabilă față de ceilalți, odată ce accepti acest lucru și îl pricepi cu adevărat până îți provoacă suferință, până când transpiri cu strop de sânge, atunci vei avea posibilitatea să scoți și darurile care se ascund în spatele oricărei emoții care a fost catalogată drept negativă de către părinții noștri la începutul acelui proces de condiționare. Părinții noștri au spus: a fi manipulator e rău, afară. A fi obedient, să mă asculți doar ce spun eu și să asculți de ce spune lumea și să asculți de gura lumii, este bine. Și dacă fac pace cu faptul că pot fi și manipulatoare, atunci când îi voi vedea pe alții că exercită manipularea în lume, voi fi mai empatică, mai înțelegătoare și totodată voi recunoaște acele abilități și nu mă vor mai afecta, la fel cum gloanțele nu-l mai puteau ciurui pe Neo în Matrix. Practic toate gloanțele te vor ocoli pentru că nimeni nu poate lupta cu tine dacă tu ești
cel mai bun în deținerea acelei arme, da? Așa că eu sunt manipulatoare, vă declar, fățiș, doar că eu nu le joc subversiv, vă spun direct când încerc să vă întorc percepția și vreau să vă lărgesc percepția, să vedeți cât mai multe din acest spectru larg numit univers și totodată fac uz și de mijloace de manipulare care sunt oarecum inconștiente, faptul că îmi folosesc tonalitatea vocii într-un anume stil, faptul că fac cu ochii cam așa, faptul că mă pieptăn și mă aranjez și vă vorbesc într-un anume fel, încerc să mă fac plăcută, încerc să mă fac agreabilă, toate acestea sunt arme care sunt folosite într-un sens benefic. Astfel, manipularea nu mai este doar un tool negativ, ci este ceva care pompează mesajul, care îl face să transpară și să fie mai evident în fața celor care sunt dispuși, bineînțeles, să-l primească. Acestea fiind spuse, sper că este un clip de ajutor. Mai mult m-am ocupat de descrierea problemei, dar fiecare va avea metoda sa de a-l dibui. Cel mai important pas este să conștientizați că dacă vedeți manipularea în lume, este în interiorul vostru. Că voi înșivă vă manipulați să vă distanțați de ceea ce vă place, de ceea ce doriți și ceea ce vreți pentru voi și faceți mai multe pentru ceilalți. Ca o casă să fie cât mai fermă pe temeliile sale, este nevoie ca stăpânul să fie în permanență acasă. Acestea fiind spuse, vă pup pe data viitoare. La revedere!